Um, Vreau să încerc ceva pe aici. Dar nu știu cum să fac hârtie. Din pene, dar am avut 9 pene și tot n-am reușit să fac hârtie. Am încercat să fac așa ca să vi-l arăt aici. Da, uite, eu am 9 pene și mie nu mi-l arată. Îmi trebuie și busolă. Ce se face? Ce face busola? Știu. Ne trebuie foaie și ne mai trebuie și o busolă. Dar nu știu din ce se face busola sau cum se face. Nici din ce se face, nu mai știu. Dar știam, dar e destul de greu un pic pentru unii. Uite, iar au fost oameni pe aici, pentru că eu niciodată nu las să stai aici. Bă, au rămas lemn acolo. Dar la ăla n-ajung. Stai, că mergi pe direcția greșită. Bă, puiet. Gata. Deci avea harta aia. Cred că o să merg un pic pe creativ. Hai mă. Gata. Fiindcă vreau să văd ceva. Că trebuie să am harta aia pe aici. Aoleu. Gata. Dar eu nu am busola aia. Dar cred că trebuie să merg și la crafting table ca să văd cum fac. Map. Create map. Da, cred că asta e hârtia aia. Dar nu mai știu din ce se face busola, așa că o să o luăm noi. Sper să găsesc. Au, deja am găsit-o. Mă duc la crafting și nimic. Cum se face, mă, harta asta? Nu știu din ce se face. Bă, oare asta e? Cum arată scris, bă? Asta e așa, să mă duc un pic pe survival. Nu, uite-te tu. Bă, asta-i. Trebuie să pun în cufăr mai multe de astea. Hai. Pune-te, mă, odată. E plin cufărul. Și ăsta e plin. Hai.
Așa. Casa mea de aici. Și apa. Păi da, e hartă cu casa mea, dar eu nu văd nimic. Adică pe alte ori prin jur, nu văd nimic. Mamă! Oh! De unde? Oh, cine a venit aici? Bă, asta e hartă? Ce asta? Nu știu ce e asta. Am plin. Bă, știi ceva? Nu-mi pasă cine o să iei. Bă. De fapt, lasă încolo. Măcar mai trebuie să las bucăți jos. Păi, e aceeași hartă. Da. O să mai las hărți jos. Cam o grămadă de hărți. O să le las aici. Mamă, dacă te hărți am, bă. Și mai trebuie cufere, că nu mai am. Dar unde le pun? Mă duc pe aici. Dar nu înțeleg. Oh, era să o sparg. Deci, merg pe aici. Nu înțeleg. Asta e harta cu casa mea, dar nu mă duce nicăieri. Da, îmi pare rău că videoul ăsta este mai scurt decât celălalt, dar o să vedem când o să vină și prietenii mei pe Minecraft și atunci o să vedem ceva mai interesant. Adică va fi un pic mai interesant. Și da. Și va fi și rozav. Atunci vor veni și ei și... Dar e super că îți faci o hartă tu. Da. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și vedem data viitoare.